declanșării Marelui Război și scopul intrării României în luptă. Înainte să începem, nu uitați să vă abonați ca să continuăm cu seria legată de bacul la istorie. În ceea ce privea România, primul război mondial a asigurat contextul în care va avea loc Marea Unire. Primul război mondial. Cauza declanșării războiului este dată de problemele coloniale existente între statele europene, mai precis între statele care aveau colonii și statele care nu aveau, dar doreau să aibă. Pe acest fond se creează două alianțe, tripla alianță, numită și puterile centrale dintre Germania, Austro-Ungaria și Italia, și tripla înțelegere, altfel zis Antanta, Anglia, Franța și Rusia. Pretextul războiului l-a constituit asasinarea moștenitorului tronului Austro-Ungariei, Franz Ferdinand, și a soției sale de către un student sârb la Sarajevo, 28 iunie 1914. Ca urmare, Austro-Ungaria impune Serbiei condiții grele, care nu pot fi respectate, și la 28 iulie 1914, Austro-Ungaria, sprijinită de Germania, declară război Serbiei. La rândul ei, Rusia, care avea încheiat un tratat de alianță cu Serbia, declară război Austro-Ungariei. Rezultatul, cele două alianțe se pun în mișcare, adică Antanta și puterile centrale. Atitudinea României față de război va fi precizată în cadrul Consiliului de Coroană de la Sinaia din 3 august 1914. Regele Carol I dorea intrarea României în război alături de puterile centrale, în virtutea tratatului pe care România l-a semnat în 1883. Însă, în cele din urmă, s-a stabilit neutralitatea României. În septembrie 1914, Carol I moare și urmează la tron nepotul său, Ferdinand I de Hohenzollern-Sigmaringen, care, prin soția lui, Maria, avea o poziție filo-antantistă, adică erau susținători ai Antantei. O lună mai târziu, în octombrie 1914, după ce Germania invadează Franța, războiul devine unul total. Marea Britanie ripostează și ea în urma acestui atac. Având cea mai mare flotă de suprafață, Marea Britanie a încercat să se folosească de acest avantaj. Navele britanice au blocat porturile germane, au vânat navele germane și pe cele austro-ungare în largul mării și sprijineau acțiuni împotriva coloniilor germane din Africa. În întreaga lume, coloniile forțelor europene intră și ele în război, în tentativa de a anihila coloniile Germaniei. În ceea ce privea Imperiul Otoman, aceștia decid să se alăture războiului și intră în luptă alături de puterile centrale. Anexarea mai multor teritorii din Est de către puterile centrale îi sperie pe italieni, care declară război Imperiului Austro-Ungar. Bulgaria, care dorea să-și recupereze teritoriile pierdute din Balcani, decide să se alăture puterilor centrale și, împreună cu trupele germano-austriece, invadează Serbia, care e nevoită să capituleze și să se retragă în Grecia. Grecii erau neutri, dar vor intra și ei în război în 1917 alături de Antanta. Frontul de vest dintre Franța și Germania era blocat din cauza tranșeelor care se întindeau pe sute de kilometri. Astfel, pe 16 septembrie 1916 a avut loc prima participare în luptă a unui tank operativ, Mark I, aparținând armatei britanice în timpul bătăliei de pe Somme. Avionul, deși a apărut doar cu câțiva ani înainte de primul război mondial, a fost utilizat rapid de armată. Primele misiuni au fost în principal doar de recunoaștere. Astfel ajungem la participarea României la război, 1916-1918. După îndelungi tratative, guvernul Ion Brătianu a semnat cu Antanta la 4 sau 17 august 1916 tratatul de alianță și convenție militară. Data intrării României în război a rămas 14 august, devenită ulterior 27 august, odată cu trecerea la calendarul gregorian, prin care se adăugau 13 zile. Ca urmare a acestui tratat, Antanta promitea sprijin militar, trimiterea zilnică a 300 de tone de muniții,
Antanta trebuia să declanșeze ofensiva militară din Salonic, Grecia, care urma să se întâlnească cu trupele românești și să faciliteze acțiunea României. Motivul principal: se recunoșteau statului român drepturile asupra Transilvaniei, Banatului și Bucovinei și România urma să declare război Austro-Ungariei. Așadar, în august 1916, România a intrat în război pentru unitatea națională, declarând război Austro-Ungariei. Trupele române au înaintat peste Carpați, eliberându-se localitățile Brașov, Sfântul Gheorghe, Miercurea Ciuc și Orșova. Această înaintare a fost oprită ca urmare a victoriei obținute la sud, la Turtucaia, în Dobrogea, la 1-6 septembrie 1916, de către germani și bulgari. Astfel, România a fost nevoită să lupte pe un front de 1600 de kilometri, cel mai mare din acea perioadă. Ca urmare, bătălia pentru trecătorile Carpaților este pierdută în toamna lui 1916, iar trupele germane și ungare pătrund în vechiul regat. Astfel, la 6 decembrie 1916, trupele germane ocupă Bucureștiul. Regele, guvernul și o parte a populației se retrag în Moldova, Iașiul devenind capitala țării. În aceste condiții grele s-a trecut la reorganizarea armatei și la asumarea de către clasa politică a unor transformări esențiale în societatea românească. Armata a fost reorganizată grație unei misiuni franceze conduse de generalul Henri Barthelot, iar regele a promis țăranilor că la sfârșitul războiului se va realiza o reformă agrară prin care țăranii vor primi pământ,